Te-ai gândit vreodată că viața ta profesională va urma planul perfect pe care l-ai schițat? Adevărul este că pe parcurs îți dai seama că lucrurile nu sunt atât de previzibile, iar joburile pentru care te-ai pregătit pot dispărea sau se pot transforma complet. Gândește-te la asta. Acum 20 de ani, cine ar fi crezut că vor apărea roluri precum Scrum Master sau Product Manager în România? Limbaje de programare precum Delphi sau Pascal, pe care le învățam cu sârguință în liceu și facultate, nu mai sunt folosite. Și chiar dacă ești profesor, vrând nevrând, te trezești că trebuie să te reinventezi. Alvin Toffler spunea bine în Future Shock că profesorul modern nu mai poate fi doar un simplu transmițător de informații. El trebuie să inspire gândire critică și să ajute elevii să navigheze o lume digitală în continuă schimbare. Hai să-ți dau un exemplu familiar. Când ai fost ultima oară la Poșta Română? Te-ai gândit vreodată cum această instituție, parcă prinsă în capcana timpului, poate rezista într-o lume care evoluează la viteză maximă? Întrebarea este însă pentru cât timp mai poate face față fără să se reinventeze. Locurile de muncă devin tot mai imprevizibile. Joburile de ieri dispar, iar cele de mâine apar ca din senin. Inteligența artificială și roboții nu mai sunt viitorul, sunt deja aici în viața de zi cu zi. Așa că acel plan detaliat pe care l-ai făcut la sfârșitul liceului sau al facultății s-ar putea să nu mai fie valabil pe termen lung. Vei avea nevoie să te adaptezi, să înveți continuu și să pui în practică ce ai învățat. Știi ce mi-aș fi dorit să-mi spună cineva la 20 de ani? Că nu există un drum perfect, ci că există mai multe drumuri, fiecare cu potențialul său și toate demne de explorat. De aceea, după ce ai evaluat unde te afli, ți-ai făcut radiografia carierei și ai descoperit valorile tale, este timpul să mergem mai departe. Pregătește-te să descoperi ce urmează și cum îți poți proiecta viitorul profesional într-un mod care să te reprezinte. Cum ar fi să-ți proiectezi viitorul profesional nu doar cu un singur plan, ci cu 3 planuri complet diferite, pornind exact din punctul în care te afli acum? În design thinking, generarea mai multor idei este esențială. De ce? Pentru că atunci când știi că ai la dispoziție mai multe opțiuni, nu te vei simți descurajat sau blocat dacă prima idee nu funcționează. Vei avea siguranța că poți alege din celelalte variante pe care le-ai pregătit. Aceasta este esența acestei metode de a-ți proiecta nu doar un plan profesional, ci 3 planuri care să-ți ofere flexibilitate și claritate. Așadar, iată cum poți începe să generezi cele 3 planuri pornind din punctul în care te afli. Primul plan. Proiectează următorii 3-5 ani bazându-te pe ceea ce faci deja sau pe ceea ce ai în minte. Acesta este planul realist, cel care urmează cursul actual al carierei tale, cu ajustări minore. Gândește-te la cum arată evoluția naturală a carierei tale, promovări, proiecte noi responsabilități. Care sunt acele puncte principale și obiective pe care le poți anticipa în acest plan? Al doilea plan. Imaginează-ți următorii 3-5 ani dacă ceea ce faci acum se oprește brusc și nu mai este o opțiune pentru tine. Acesta este planul ce ar fi dacă, destinat scenariilor în care trebuie să schimbi complet direcția. Trăim într-o lume în continuă schimbare, unele locuri de muncă pot dispărea. Dacă primul plan nu mai funcționează, cum ai putea să-ți folosești abilitățile și interesele pentru a face ceva complet diferit? Ce ar însemna să te reinventezi? Folosește-ți imaginația pentru a vedea cum ai putea să faci o tranziție către un domeniu nou sau să dezvolți o carieră alternativă. Al treilea plan este planul visurilor tale. Dacă ai putea să faci orice, fără constrângeri financiare sau sociale, ce ai alege? Acest plan reflectă ceea ce te entuziasmează cel mai mult și ce contează, pasiunile, aspirațiile tale cele mai profunde. Este un plan ambițios care te ajută să-ți dai seama ce te motivează cu adevărat și cum ai putea să aduci elemente din acest vis în cariera ta actuală sau viitoare. De ce să faci aceste planuri? Pentru că, având mai multe opțiuni, nu te vei simți blocat dacă primul plan nu funcționează. Vei ști că ai alternative și vei putea acționa cu mai multă încredere. Acum, vreau să-ți povestesc despre una dintre clientele mele. Cred că un exemplu concret te va ajuta și pe tine să înțelegi cum anume să schițezi cele 3 planuri.
Ajunsă la mijlocul vieții și având rolul de engineering manager, clienta mea simțea că își dorește mai mult de la cariera sa, un impact mai mare asupra celor din jurul său. După ce am realizat împreună radiografia carierei sale și am identificat valorile esențiale pentru următorii 3-5 ani, a înțeles că impactul social, crearea unei comunități și inovația erau prioritățile sale. A început prin schițarea primului plan. În acest plan a decis să rămână în rolul actual de engineering manager, dar cu un obiectiv clar, să își lanseze propria idee de business. În primul an a proiectat o etapă de prototipare și validare a ideii sale, iar împreună, în sesiuni de coaching și mentorat, am aplicat principiile design thinking pentru a structura acest proces de prototipare și validare a ideii sale. A trebuit să țină cont de echilibru între viața de familie și carieră, știind că ar trebui să aloce mai mult timp proiectului și vieții profesionale. În plus, a planificat ca în anul 3 să fie mai flexibil, având în vedere examenul național de clasa 8-a al copilului cel mare și posibilele implicații emoționale. Al doilea plan a fost un adevărat test de imaginație și curaj. Ideea de a porni de la zero a stârnit inițial teamă, dar a descoperit că valorile ei legate de impactul social îi puteau oferi un alt drum. A proiectat un plan în care își folosea experiența pentru a ajuta copiii, fie prin predarea abilităților de programare, fie prin promovarea gândirii critice și a comunicării non-violente. A înțeles că pentru acest plan ar trebui să obțină modulul pedagogic în primul an, ceea ce a conturat următorii pași. Planul al treilea a fost planul visurilor ei. Fără constrângeri financiare sau sociale, s-ar fi mutat într-o zonă de munte, ar crea o comunitate și ar organiza ateliere pentru copii în care să le predea competențe digitale, împinând pasiunea pentru educație cu plăcerea traseelor montane. Acest plan i-a adus cea mai mare energie și entuziasm, exact cum ar trebui să fie de fapt această etapă de visare. Ce a câștigat clienta mea din acest exercițiu? A realizat că elemente din fiecare plan pot fi aduse în prezentul ei, integrând visurile și aspirațiile în cariera actuală, fără a aștepta schimbări drastice. Planul 3, cel de vis, i-a oferit doza de entuziasm și inspirație, pentru că și-a amintit de lucrurile care o motivează cu adevărat și de visurile care îi aduc bucurie și a adus părți din ele în planul numărul 1. Dacă simți că ai nevoie de mai multă structură, de cineva care să te ghideze în această tranziție pentru a înlocui confuzia cu claritatea, mai am 4 locuri disponibile pentru un program personalizat de coaching și mentorat. Scrie-mi la hello@odivu.ro. Dacă ți-a plăcut episodul de astăzi, nu uita să te abonezi și nu uita să-mi scrii în comentarii cum ai schița tu cele 3 posibile planuri pentru drumul tău profesional. Eu sunt Raluca, Odivu Life Design și ne vedem la următorul episod.